Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Plants vs. Zombies. Știu, am filmez cam târziu, dar acceptați oricum. Dăm un pic mai încet. Nu, pe aici. Fiindcă știu că n-am mai filmat de o grămadă. Dar, sincer să fiu, m-am cam plictisit. Dar o să revin iarăși cu seriile. Cel mai probabil o să filmez ca lumea în weekend. Și cred că numai în weekend voi putea. Hai să vedem. Acum am și eu timp un pic să... Bine, nu timp. Acum am avut chef să filmez, ok? Oh my god! Din ăștia care alargă! Shit. Și văd că eu nu ascuns și aici cu ușă. Run. Back. Ok. Hai să vedem. Ne trebuie din asta. Economie. Unde e economia? Asta. Ne trebuie puffs shrooms. Dar aș dori să... Hai să vedem cum fac. Astăzi mă puțin de panică, să zicem așa. Ce bine că n-am luat secretarul. Secretarul. Revin imediat. Ok, am revenit. Și în timpul acela în care mă uitam la video, mă gândeam, oare nu ar fi interesant să facem ceva mai nou pe canal? Fiindcă eu zic că da. Ce bine a venit. Ok. Bine, norocul nostru va fi foarte banal la Vin tot ciupercuț aici. Cred că o să vină în curând și pe aici. Așa. Forma vom pune repeatere. Forma vom pune chestii din acestea mici. Iar după aceea vom pune din astea cu hipnoză. Și după aceea vom pune acesta. Așa. Bun. Momentan suntem apărați destul de bine de monștri. Zombie, pardon. Trebuie să ne ocupăm bine de economie dacă vrem să ne meargă totul bine. Și ia să pun eu un aici. Ca să nu fim nevoiți să facem ceva. Așa. Acum eu zic să începem să mâncăm sicriile. Oh my god. Iar unul din asta. Oh, fuck. E bine, am mai mult, dar trebuie să aștept până... Na. Bun, așa. Mâncăm sicrii.
Încă-mi scrii. Încă-mi scrii. Hai. Eram sigură. Bun. Radem și aici. Hai să începem cu repeaterele. Urmă vom începe cu hipnoză. Nu, întâi cu ciupercina astea de 25 și pe urmă cu hipnoză. Întâi să terminăm cu ce e mai scump, fiindcă avem timp. Dar nu avem timp să ne apărăm, fiindcă, după cum puteți vedea, mai e un pic și vine primul val. Așa că este o micuță problemuță. Nu mai râde ca prostul și taci. Așa, punem așa. Că trebuie să ne apărăm. Și deja vine primul val. Vai, mor. Te rog să nu vină de sub pământ. Ok, nu vine de sub pământ. O să pun una aici, fiindcă e panică. Așa. Hai să radem și sicriul ăsta. Pac frumușel. Ia, dăm așa la ție. Hai. Toate ciupercile mele sunt mari. Oh, nu, unul cu ușă. Oh, vai! N-am luat din aceea, vai de capul meu. Mor de-a dreptul aici, mor. Ah, mai avem o șansă. Și uite, da, am ales astea locul la Puffshrooms. Iar aici suntem bine. Suntem super bine, zic eu. Acum vom pune mititele din astea. Stați să dispare asta. Așa, mititeilor. Mititico. Sigur le bateți. Haideți. La câți bani am eu? Bun, așa. Bun, așa. Astea cu hipnoză sunt mai scumpe, dar nu-i bani. Încă două aici. Punem o hipnoză aici. Fiindcă nu vrem să riscăm, nu așa? Oh my... Chiar trebuia să iau Puffshrooms. I can't believe this. Haide, încarcă-te, te rog. Încarcă-te acum. Super, bun așa. Așa. Și acum ne ocupăm din... Oh, God, no. Please don't. Oh! Oh my God. Haideți, puteți să faceți mititiilor.
super! Și ăsta e ultimul zombie. Deja 10 minute. Ok. Yay! Ice room. Temporarily immobilize all zombies on the screen. Ok, cam atât a fost și cu episodul de azi. Nu uitați să vă abonați, dați un like, un share. La revedere!